Bun găsit, dragii mei! Astăzi am să vă citesc dintr-o broșură de la Mănăstirea Brâncoveanu, de la Sâmbăta de Sus. Mănăstirea Brâncoveanu de la Sâmbăta de Sus. Aflată pe valea râului Sâmbăta, la poalele munților Făgăraș, este renumită ca loc de reculegere, mângâiere și întărire sufletească pentru credincioșii și vizitatorii ce se roagă ori poposesc în acest locaș sfânt. Poporul român, care s-a născut creștin, are prin această mănăstire, ca și prin celelalte sute de mănăstiri ortodoxe din România, cea mai trainică punte de legătură a tuturor românilor de o parte și de alta a Carpaților. Istoria mănăstirii Brâncoveanu începe în secolul al XVII-lea. În anul 1654, satul și moșia din Sâmbăta de Sus au intrat în stăpânirea lui Preda Brâncoveanu, boier de loc din sudul Carpaților, care a construit o bisericuță din lemn pe valea râului. Pe locul acesteia, în jurul anului 1696, primul ctitor, domnitorul Constantin Brâncoveanu, domn al țării românești, între anii 1688-1714, a zidit în piatră o mănăstire. La sfârșitul secolului al XVII-lea, Transilvania abia scăpase de încercările principiilor calvini de a o calvaniza. Atacurile au continuat însă asupra punctului principal de rezistență, credința ortodoxă a românilor, urmărindu-se de fapt deznaționalizarea lor. Pentru a întări și a salva ortodoxia română de noul pericol al catolicizării, apărut prin trecerea Transilvaniei sub stăpânirea Habsburgilor în 1683, domnitorul Constantin Brâncoveanu a reorganizat mănăstirea ortodoxă de la Sâmbăta de Sus, dând astfel mărturie peste veacuri despre unitatea de neam și credință a românilor de pe ambele versante ale Carpaților. Persecuțiile religioase ale stăpânirii austro-ungare au făcut mii de victime printre români. Schimbarea credinței strămoșești a românilor ar fi condus ușor la pierderea identității lor naționale. Românii ortodoxi au încercat să reziste, fiind ajutați în primul rând de bisericile și mănăstirile lor. Din această cauză a început calvarul distrugerii mănăstirilor și bisericilor din Transilvania. Mai mult de 150 de mănăstiri au fost distruse de generalul vienez Bucov. Multă vreme, administrația austro-ungară nu s-a atins de mănăstirea Brâncoveanu. După decapitarea domnitorului Constantin Brâncoveanu de către turci în anul 1714, curtea din Viena a ținut seama mai întâi de moștenitoare, doamna Marica, soția acestuia, și apoi de faptul că mai rămăsese în viață un nepot al domnitorului. În 1785, profitând de împrejurare, Viena, la cererea administrației catolice, a trimis pe generalul Preis, care a dărâmat mănăstirea Brâncovenilor. Chiliile au fost distruse complet, iar biserica a fost adusă în stare de ruină. Mănăstirea Brâncoveanu, ultimul mare bastion al apărării ortodoxiei în țara Făgărașului, zidită între anii 1696-1698, a fost distrusă în anul 1785. După dărâmarea mănăstirii, Palatul Brâncovenesc din Sâmbăta de Sus, aflat la 10 km departare de mănăstire, a fost locuit vremelnic de urmași ai familiei Brâncoveanu. Aceștia au stăpânit domeniul până la reforma agrară din anul 1922,
când Ministerul Domeniilor a predat Mitropoliei din Sibiu domeniul brâncovenesc, împreună cu ruinele și toată incinta mănăstirească de la Sâmbăta de Sus. În decursul celor 140 de ani de părăsire în ruine, de la data distrugerii, se cunosc mai multe încercări de restaurare a mănăstirii. Cinstea de a deveni al doilea ctitor al mănăstirii Brâncoveanu de la Sâmbăta de Sus i-a revenit mitropolitului dr. Nicolae Bălan, care a început restaurarea bisericii în anul 1926. Sfințirea a fost făcută în anul 1946 după război. A păstrat în interiorul bisericii pictura veche. Arhitectura bisericii mănăstirii se încadrează întru totul în stilul brâncovenesc, stil apărut la sfârșitul secolului al XVII-lea și începutul secolului al XVIII-lea în țara românească. La exterior, decorația în piatră a încadrărilor de la uși și ferestre, dar mai ales a pilaștrilor sculptați și a panourilor de piatră traforată din pridvorul bisericii dau o deosebită frumusețe acestui monument. Brâul de cărămidă așezat în zimți, acoperișul de șindrilă în proporțiile perfecte, ne înfățișează un monument vrednic de epoca domnitorului brâncovean. Turla bisericii este octogonală la exterior și cilindrică în interior. Interiorul bisericii, în formă de cruce, e împărțit în altar, naos, pronaos și pridvor. Pictura din pridvorul bisericii e în întregime nouă și cuprinde scene din Vechiul Testament, precum și judecata de apoi, raiul și iadul. Intrarea din pridvor în pronaos se face printr-o ușă de lemn de stejar fixată într-un ancadrament de piatră sculptată, iar deasupra ușii se află pisania săpată într-o placă de piatră. Pe peretele vestic al pronausului, unde este pictată Maica Domnului, se află tabloul votiv al ctitorilor brâncoveni. În naos, pictura e aranjată în 5 registre: sfinți mucenici, scene din Noul Testament, proroci, învierea Domnului și schimbarea la față. Tâmpla bisericii, construită din zid masiv, care permite intrarea în altar prin 3 uși, este de asemenea pictată în întregime, în frescă, cu icoane corespunzătoare canonului bisericesc. Pictura în frescă a altarului e dispusă în 4 registre: Maica Domnului pe tron, împărtășirea apostolilor, sfinți ierarhi în 2 registre. Mai jos de biserică, la circa 50 de metri, mitropolitul Nicolae Bălan a reconstruit și vechea clopotniță a mănăstirii în formă inițială, unde până în anul 1997, când au fost mutate în turla noi incinte, au fost adăpostite cele 5 clopote foarte bine armonizate, a căror greutate depășește 2000 de kilograme. Fântâna Izvorul Tămăduirii, atestată documentar la anul 1500, cea mai veche piesă din incinta mănăstirii, în jurul căreia, de-a lungul timpului, s-au petrecut și țesut multe întâmplări miraculoase și legende, a fost restaurată mai întâi de mitropolitul Nicolae Bălan, iar în zilele noastre s-a construit în jurul ei un baldachin sculptat în lemn de stejar. Tot ca o lucrare de reînnoire a mănăstirii Brâncoveanu, se înscrie și renovarea și extinderea altarului din pădure, unde se săvârșesc slujbele religioase în aer liber. Al 3-lea ctitor al mănăstirii Brâncoveanu, de la Sâmbăta de Sus, este mitropolitul dr. Antonie Plămădeală, ales în anul 1982 arhiepiscop al Sibiului, mitropolit al Transilvaniei, Crișanei și Maramureșului.
Acesta a rezidit din temelie incinta mănăstirii Brâncoveanu, lucrare începută în anul 1985. Sub îndrumarea sa directă s-au făcut reparații capitale și s-a restaurat pictura de la vechea biserică brâncovenească. Împrejurul ei s-a ridicat din temelii incinta în stâlp brâncovenesc, în formă de patrulater, potrivit tradiției ortodoxe românești, compuse din două corpuri masive de clădiri cu două nivele, unul spre nord și altul spre sud. 3 foișoare sculptate în piatră împodobesc incinta în exterior și interior. Corpul de clădire așezat pe latura de nord cuprinde, între altele, la parter, o trapeză încăpătoare, bucătărie și cilii la etaj, casa brâncovenească, o mare bibliotecă, un harhondaric, iar la mansardă muzeul unde sunt expuse icoane vechi pe sticlă și lemn și obiecte de patrimoniu colecționate de mitropolitul dr. Antonie Plămădeală, toate aceste spații mărturisind intenția de a face din Mănăstirea Brâncoveanu un centru de spiritualitate ortodoxă și de cultură românească. Ca o recunoaștere a meritelor și suferințelor domnitorului martir, ctitorul mănăstirii de la Sâmbăta de Sus, Constantin Brâncoveanu, cu cei 4 fii ai săi, Constantin, Ștefan, Radu și Matei, împreună cu ginerele său, sfetnicul Ianache, au fost canonizați la 21 iulie 1992 de către Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române, iar sărbătorirea lor, înscrisă în calendarul ortodox sub denumirea de Sfinții Martiri Brâncoveni, se face în 16 august. Pe latura vestică a incintei se află locurile de odihnă veșnică ale ctitorilor, cu un mormânt simbolic dedicat Sfinților Martir Brâncoveanu, flancat de mormintele ultimilor mitropoliți ai Transilvaniei. După 208 ani de la dărâmarea ei în anul 1785, Mănăstirea Brâncoveanu a reînviat în ziua de duminică, 15 august 1993, la sărbătoarea Adormirea Maicii Domnului, când s-a sfințit biserica nouă ce poartă hramul Sfinților Martiri Brâncoveni, ca și întreaga mănăstire. Sfințirea a fost săvârșită de către sanctitatea sa, Bartolomeu I, arhiepiscop al Constantinopolului, Noua Romă și patriarh ortodox ecumenic, de către preafericitul părinte Teoctist, arhiepiscop al Bucureștiului, mitropolit al Munteniei și Dobrogei și patriarh al României, de către mitropolitul dr. Antonie al Transilvaniei, Crișanei și Maramureșului și de alți înalți ierarhi, preoți și diaconi. Un mare renume a adus mănăstirii atelierul de pictură pe sticlă. Se cuvine să amintim întâi școala de zugravi, întemeiată de Brâncoveanu la Sâmbăta, care a împământenit aici stilul brâncovenesc în picturi murale la bisericile din această parte a țării, iar apoi de școala de pictură pe sticlă înființată de părintele Timotei Tohăneanu, iconarul care a făcut cunoscută mănăstirea, în special peste hotare. Astăzi, atelierul de pictură pe sticlă, în care se lucrează într-o manieră nouă, picturi tradiționale pe sticlă și creații noi, este una dintre cele mai importante școli de pictură din țară, școală condusă de părintele arhidiacon Calinic Morar. Muzeul Mănăstirii Brâncoveanu deține astăzi una din cele mai bogate colecții de icoane, vechi pictate pe sticlă și lemn, o colecție impresionantă de documente, icunabule și cărți vechi, numeroase veșminte liturgice și obiecte de cult. Nu exagerăm dacă afirmăm că biblioteca mănăstirii este una dintre cele mai valoroase biblioteci mănăstirești, nu numai de la noi din țară, ci și din alte părți. Având un fond de peste 70.000 de volume de carte și periodice, biblioteca este organizată după principii moderne, este deschisă pentru public
și este foarte utilă iubitorilor de studiu. Unul din obiectivele cultural-religioase care măresc strălucirea pe care o are Mănăstirea Brâncoveanu este Academia Sâmbăta Spiritualitate, Cultură, Artă, Știință, care a fost inaugurată la sărbătoarea Adormirea Maicii Domnului din 15 august 2003. Este vorba de o clădire cu aproximativ 70 de camere, respectiv 130 de locuri la cazare, un amfiteatru cu o capacitate de 150 de locuri și o sală de mese. Aici sunt organizate conferințe, simpozioane, întâlniri și sunt primiți, găzduiți și serviți oameni din afară, care în dorința lor de studiu și retragere se pot bucura de condițiile oferite de mănăstire, de materialul științific necesar studiului, pus la dispoziție, de bibliotecă, precum și de atmosfera propice studiului oferită de cadrul natural. Dumnezeu să ne ocrotească pe toți și rugăciunile Sfântului Martir Brâncoveanu, primul ctitor al mănăstirii, și cu ale celor împreună martiri cu dânsul să ne ajute în toată ziua și în tot ceasul, pe noi și mănăstirea aceasta în vecii vecilor. Protasinghel Atanasie Roman, starețul Sfintei Mănăstiri Brâncoveanu. Pace celor ce vin, bucurie celor ce rămân, binecuvântare celor ce pleacă. Și ilustrațiile de pe copertă. La sfârșitul